Hello! Numele meu este Ștefana. Mereu mi-am dorit să văd lumea, așa că am făcut tot posibilul să nu stau în același loc. M-am mutat în altă țară, am plecat pe un vas de croazieră, am lucrat ca stewardesă, 2 ani de zile și 30 de țări vizitate mai târziu, am ales să renunț la tot ceea ce mă ținea în loc. Am renunțat la job și mi-am folosit economiile pentru a călători alături de Max, iubitul meu. La scurt timp, m-a cerut în căsătorie și un an mai târziu l-am născut pe Leo. Aceștia suntem noi, călătorind prin lume. Hello! Este penultima zi în Mexic și astăzi mergem la un parc de distracție, se numește Xcaret. Este un hotel foarte faimos aici în Mexic. Urmează să ne îmbarcăm toți în autobuz, dar mai avem 4 întârziați pe care îi așteptăm. Nu, și în autobuz, nu sunt deja în autobuz, hai să mergem! Dar am văzut aici pe cineva cu tricoul Iaruan, uite pe Ami. Deci tot mai așteptam pe cineva. Așa că astăzi toată ziua vom explora zona în parcul de distracții și seara ne vom întoarce la hotel. Haideți să vedem ce se întâmplă astăzi. Aici ne uităm la unde e hotelul spaniol. Mexicană. Bamboleria! Am ajuns la parcul Xcaret, care este un brand foarte mare aici, în zona asta din Tulum, Cancun, Playa del Carmen, care au parcul de distracție, au hotelul Xcaret Destination, Xcaret Hotel. Sunt foarte multe cu Xcaret. Avem vreo 7 ore să ne distrăm. Uai, ce dinți au! Dacă îl mănânc aici. Ia, uite că mănâncă, o mănâncă, fii asta. Pe la fotomodelii pe la ele. Horațiu, se găsi prieten, nu? Va fi o zi plină de aventură. Bun, deci, ăsta este parcul, noi suntem aici la intrare. Planul este să venim aici, să ne schimbăm în costume de baie, fiindcă acum este gol râu și să venim pe râu de aici până în capăt. O să ne dea ei snorkeling equipment, dacă aveți costumele de baie pe voi ar fi bine, dacă nu le schimbați. După ce ajungem aici ne schimbăm. Aici e o zonă în care sunt țestoase, aici sunt delfini, rechini, tot felul de lucruri pe care le putem vedea. Am ajuns la parcul de distracție Xcaret, mergem direct pe râu, să ne dăm cu toții. Hai să vedem ce e pe aici. Uite! Veniți și vizitați! Jumătate de oră, suntem praf. Da. Veți cunoaște, mă, cine nu face sport. Da? Plutiți așa ca divele. Ochelarii, da. Trage-mă tare! Trage-mă tare! Trage tare! Nu mă, ăsta e mai tare. Ia, de ce? În timp ce puturoșii noștri stau la masă, noi am plecat să explorăm jungla și să căutăm flamingo și am și găsit. Atât! Vă mai luăm cu noi dacă găsim ceva. Fetelor, putu spate, scolioza, așa și 2, 3 și... Vom vedea. Bună vlog! Am notat pe râu, cât a fost? 1 kilometru, 2? Mult.
vreo jumătate de oră. Am pierdut 2 camarazi. Horațiu și Diana. Sperăm să-i găsim repede. S-au pierdut și acum ne îndreptăm să vedem testoasele. Haideți cu noi. Să vedem și cu încă câțiva din grup care s-au pierdut în turul Indiana Jones pe râu. Nu, sincer, cred că cam 2 km am mers, ceva de genul ăsta, pe râu. Foarte tare. Genial. Genial. Dar că la un moment dat mai era puțin trafic pe traseu, super, genial. Și acum încercăm să căutăm un loc cu țestoase. Am spus că aici se adună undeva țestoasele, le țin puțin, le dau de mâncare și apoi la pus le dau drumul larg. Trebuie să ajungem la țestoase până la pus. Mai avem doar câteva zile până vom reveni la frig, din păcate. Cum mă întorc eu la frigul din România și la zăpada din România? După ce acum m-am bronzat și sunt altă rasă. Și eu mă întorc la zăpadă și la schi. Mergem la schi, Sebi? Cu siguranță. Nu pe mine, nu pe mine. Nu pe mine. Superb! Uitați câte păsări, ma! Sebi, filmează în sus! Sebi, filmează în sus! E plin de păsări, de pescăruși, de pești, la mal, rați. Uitați-vă aici ce este. E o nebunie. Aici este soare. Uite aici sunt soasele. Ce faină e! Zona asta de plajă sunt toate restaurantele. Deci, la 2 toată lumea la punctul ăla, la busola aia. Haideți să mergem spre plajă, să nu mai blocăm aici. Mergem la Aerosit. Seafood, buffet, 43 ăsta de aici, clădirea aia mare ce se vede la plajă. Astea de la plajă. Da, stau puțin la plajă, sau nu știu și după vin și eu la 43. Trebuie să fie ceva animale pe aici, dar n-au de. Prea cald și pentru ele. Hai să vezi la umbră. Mi-ar și tălții. Acum intrăm în tunelul. Cum-i, Sebi? Mișto rău, imens parcul acesta, imens. Așa arată harta pe unde am venit. Atât de încurcat a fost totul. Ne-am dat în Lazy River, glumesc, că n-am fost deloc lazy. Cred că au fost 2 km în care ne-am tot plimbat pe râu și ne gândeam că o să fie curenți care să ne ducă în față. N-a fost nimic, am înotat, cred că aproape 40 de minute. Totul este natural, este un parc natural în care s-au construit foarte multe lucruri. Unii dintre ei s-au dus să vadă fluturii, fiindcă e un centru în care cresc fluturi și pe aceea le dau drumul în aer liber. Unii s-au dus la țestoase, era o lagună cu țestoase. Mergem la autocar spre hotel. Astăzi cred că vom mai sta la hotel să vedem dacă îi convine să mai mergem și la Cocobongo, fiindcă în fiecare zi îi epuizăm cu programul nostru încărcat, dar asta ne dorim, că până la urmă odată vin în Mexic și ăsta e scopul, să vedem cât mai multe lucruri, să știe sigur atunci când au mers acasă că nu am pierdut timpul pe aici și am reușit să le facem pe toate, să nu aibă regrete din vacanța aceasta și cred că i-am dat pe spate cu câte activități au fost. Mâine este ultima noastră zi, practic este o zi liberă în care am lăsat pe ei să decidă ce vor să facă, ce activități vor să-și păstreze sau ce le-a plăcut cel mai mult și să revină acolo. Iar după plecăm spre casă. Îmi pare foarte rău că se termină, dar vă zic cu mâna pe inimă că a fost cea mai frumoasă vacanță pe care am avut-o cu We Are One. Poate ne-a ajutat și destinația, cu siguranță ne-a ajutat grupul, când am văzut ce s-a întâmplat aici și cât de uniți au fost toți și cu ce vibe au venit. Abia aștept să o organizăm pe următoarea, undeva la anul. Mi-aș dori când ajung în țară să pot să continui să fac vlogmas până în 25 decembrie sau poate chiar și după, fiindcă mai avem destinații și după și mi-ar plăcea să continui cu daily vlogul. Așa că dacă sunteți aici, nu uitați să dați un subscribe și să mă motivați să continuăm, fiindcă pe lângă faptul că poți mult mai ușor și mai frumos să interacționez cu voi și să vedeți ce facem în fiecare zi și la ce lucrăm, este un jurnal pe care abia aștept să-l vedem peste ani de zile, în amintirile multora dintre cei care sunt aici. Suntem bravi! Am notat atât de mult și acum suntem cam epuizați. Mergem la autocar, Max ridică drona de sus.
Abia aștept să-l văd pe Leo.